just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this? Dragi iubitori de mașini, suntem pregătiți, aici e echipamentul, se vede acolo în spate face cafea. Și acum am pus să pun în mașină tot echipamentul, în așa fel încât să ne punem în mișcare spre Transalpina, unde vom sta peste noapte și mâine vom vedea mașinile de drift. Ne-am alimentat cu mâncare, cele mai ciudate mașini cu care puteam să mergem, man. Maxim 80 ambele. Și încărcare una și cu benzină alta. Suntem la pădurea colorată Dumbrava Poenari. Mai avem aproximativ 40 de km până să ajungem în partea superioară, în zona unde se ține etapa de drift. Suntem cu două mașini, după cum spuneam, foarte ciudățele. Ideea e că Golful are nevoie de foarte multă încărcare și acum trebuie să ne facem calcul bine să putem să ajungem până în vârf. Și avem un super samurai cu care sunt sigur că ajungem în câteva locuri ce o să facem niște poze mișto de pe acolo, nu? Teoretic ar trebui să știți persoana care conduce, hai încoace. Asta așa să rămânem. Vă salut! Nu știu dacă mai țineți minte cu hibrida, acum sunt cu ceva total opus. O să vă lase Mihai și canalul meu de YouTube și vedeți mai multe de mașina acolo, tot felul de expediții, aventuri, tot procesul de modificare al mașinii. Și să vedem pe viitor un alt proiect cu un E30, sper, la anul. Drift. De asta merge și la drift. Deci hai să vedem ce imagini facem, că sunt sigur că iese ceva frumos. You just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. Used to be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we have? Our issues run so deep, now when I try to sleep I feel so bad. I should leave and by the time it's... Am ajuns, ne-am campat. În partea superioară, acolo în spate, o să vă arăt imediat să desfășoară etapa de drift. Și acum mergem să găsim niște lemne pentru grătar ca să avem și să halim, pentru că roade stomacelul. Hai! Plecăm după lemne. M-am urcat sus pe mașină aici. Aici urcăm, dar uitați-vă ce e aici. Uitați-vă cum se văd munții, incredibil. Aici mai sunt niște oameni cu cortul. Iar în vârful lumii, aș spune. Este o experiență ce nu are echivalent în cuvinte. Acum ne-am pus să facem grătărelul. Acolo avem un disc cu cartofi. Acolo avem lemne. Ce să mai fac? Nu cred că are legătură cu nimic. N-are. Băi, ne pune la somn. Uitați cum se stâmpă. Chiou Pengen. Oh, Pengen.
3 în total. Și ăsta din mijloc. Bla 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 bla. Ne vedem mâine dimineață. Da, așa tare bate vântul. Auziți? Nu vă uitați să vă abonați, dar apăsați pe clopoțel, coment, share, subscribe. M-am pupat, băi, Joanilor! Da, cât ne-am trezit? Da? 4:30. Și da, 4:30 suntem în acțiune. Deci cred că am văzut cel mai mișto cer pe care l-am văzut vreodată. E incredibilă natura asta. Aici scorturile care a stat, acolo am lăsat mașinile. Așa arată Transalpina. Așa de dimineață băgăm o omletă scurtă, după care urcăm pe traseu. E cea mai bună omletă pe care am mâncat-o vreodată. You just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. Used to be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we have? Our issues run so deep, now when I try to sleep I feel so bad. I should leave and by the time it's done I'll be Pauză din cauza faptului că roade și mai facem acum amintirea grătarului de aseară încă un grătar. Mai acum stăm un pic așa de relaxare, că încă n-am adunat cortul și vreau să vă arăt imaginea din cort. Cause I know that you ain't mine. I'm lost without you. You still be the one I talk to when I'm sad. Can't you see? Am ajuns la Bumbești Pițic. Este o localitate ce are la primărie o stație de încărcare din asta de OL. Deci trebuie să ne oprim să încărcăm un pic în așa fel încât să ajungem cu bine, după care ne îndreptăm cu drag și spor spre a noastră scumpă capitală București. Da, asta a fost experiența noastră. Am revenit în oraș. Eu zic că a fost un pachet incredibil. Locația ce au ales-o băieții din federație a fost extraordinară, clar cu foarte multe riscuri, dar a fost de vis să putem să stăm acolo. O să-ți las link în descriere să vezi
produsele pe care mi le-am luat eu referitoare la camping. Îți recomand cu mare drag să te duci și să vezi natura, pentru că este extraordinară. Eu am fost Mihai Beldie, tu astăzi ai urmărit Vroom Vroom Vlog și până la următorul episod, ce probabil va fi foarte curând, nu uita, iubiți-vă mult, mașinile, pa, pa!